Așa-i zis. Uite, fain să vedem. Nu, dar să-mi zică unul să-mi bag pula. Ia să vezi floca. Îi zic, da, bă, dar dă banii înainte. Eu îi zic, dă banii, bă. Iau banii și plec. Du-te în pula mea, sorge-mă altă dată. Aici o jucat și Arapov, am. Știi? Mă, frate, și Tsonga. Îl fi pe Tânga. Ha? Gabi, serios. Ia schilă, picioare, Ia și rap, nu. Ei, te-ai fost la meciul ăla când a jucat și Arapova? Aici. Cu Ana Vaiditova. Aici. Ce mă filmează? Mă vadă că știac. Da, uite că vine pusă ceasul. Bă, dar nu mai vine, mă. Nu? Da, mai vine. Uite. Exact. Eu trebuie să apară și la unul. Mai Eu o să ajung că-ți dau una după care îți prieteni iară. Mama! Ce mă frumos, știi să știu. Ce fac ăsta, filmare. Bagă, filmează terenul ăsta de câmp. Se vede fain, ha? Ce piză. Eu sunt unul numărul. Da, mă, pula. Ce în capul așa. Hai, bă, Gabi. Vrem să faci jecul,